Salut! Te invit să descoperim împreună termostatul inteligent HomePlex 19 Wi-Fi, disponibil în versiune Black sau White. Acest termostat este programabil, ambiental, repoziționabil, cu control prin internet prin aplicația Tuya și oferă posibilitatea de control a centralei direct prin fir, din termostat sau prin intermediul receptorului, care are și rol de gateway către internet. Printre cele mai importante caracteristici ale acestui termostat se numără posibilitatea de a-l controla de la distanță și de a realiza programe și scenarii complexe, designul modern potrivit oricărui ambient, butoane tactile, ecranul iluminat diferit în funcție de versiune, funcții precum detecție de fereastră deschisă, protecție împotriva înghețului, funcție child lock și PIN pentru versiunea albă și compatibilitatea cu orice centrală termică din România cu protocol on-off. Lista completă a specificațiilor tehnice și a caracteristicilor acestui termostat le găsești în site-ul HomePlex, link în descriere. Deschidem pachetul și imediat găsim termostatul HomePlex. Acesta este deja echipat cu o placă de montaj prevăzută cu regletă normal deschis pentru cablul centralei, util atât pentru montaj în poziție fixă pe perete sau doză, dar și pentru repoziționarea liberă a termostatului în locuință cu ajutorul piciorului de susținere integrat. Înlăturăm suportul și descoperim receptorul împreună cu restul accesorilor precum standul termostatului. Dacă vei dori ca ecranul termostatului tău să fie permanent pornit și la intensitate mare, folosește cablu USB inclus. Eu l-am conectat la unul dintre porturile USB ale televizorului pentru că termostatul era oricum poziționat în permanență lângă acesta. Tu poți folosi un alt echipament sau un adaptor de priză de la un telefon sau alt echipament pe care nu mai folosești. Pentru montaj mai ai la dispoziție șuruburi și dibluri, cleme de prindere pentru cablele receptorului și mai ales ghiduri care să te ajute mai departe. De asemenea, în cutie mai găsești baterii alcaline pentru termostatul tău. Vizitează pagina termostatului din site-ul HomePlex pentru informații actualizate, ghiduri, întrebări frecvente și multe altele. Link în descriere.